dragostei. Dragostea nu se plătește niciodată cu nimic. Fericit cel ce o trăiește și se minoderuiește ca un simplu ucenic. Ce-ar putea să-ți dăm noi ție pentru că atât de mult ne-ai iubit din veșnicie și ne-ai smuls din grea robie, din a lumii vechi tumult. Ne-ai purtat pe lemn povara de păcat și de blestem și ai suferit ocara să ne dărui primăvara cu al vieții nou poem. Învierea ta măreață ne-a dat arii pentru cer și așteptăm o dimineață când te vom privi în față străbătând acest eter. Ce-ți vom spune atunci noi oare când de pe un pământ pustiu vom zbura în strai de soare să-ți cântăm noua cântare care îngerii nu știu? Cât de minunat e harul, Doamne sfânt și adorat! Crucea ta ți-a fost altarul, iar noi toți eram tâlharul cel pe care l-ai salvat. Dragostea, deci nu se vinde nici pe cel mai sacru dor. E ozonul ce se întinde, flacăra care aprinde macii tineri pe ocor. Dragostea, doar în cuvinte, niciodată nu-i de ajuns. N-ai să poți iubi fierbinte, nici ca fiu, nici ca părinte, fără al faptelor răspuns. Pe aripa nemuririi, faptele se întâlnesc sus la tronul răsplătirii și astfel îi vom fi iubirii soli în zborul ei ceresc. Amin.